Salutați, facem un videoclip cu degustări. Aici avem o comandă de la Garai, sushi. Aici avem o comandă de la Boboci. Cine nu știu ce e Garai și Boboci, azi vă explic mai pe urmă. Așa, le-am desfat, hai să vorbim ca lumea. Da? Hai să începem prima cu Boboci. Ce să fac? Asta, nu știu ce ceva. Sos de soia. Să aruncăm asta la noi. Așa. Să dăm ambalajul la o parte. Și hai să note. Uitați, așa vine împachetate. Sunt Philadelphia. Da. Hai să le păstrăm. Da. Așa. Ce care nu știu, acestea sunt bețișoare, care așa este modă la coreeni. Ce să fac asta? Așa să mănâncă. Cei care nu au mâncat sushi niciodată. Mama, dar eu am uitat Așa, vedeți? Chestia asta verde e ceva foarte iute, picant. Și să mă iau un sos de soia. Și mai gustăm una. Să fie așa cu sos de soia. Așa, și varza asta e tot e picantă. Asta e varza. Cei care nu știau. Să țin, revin. Așa, hai să ne gustăm câteva. Delicioase. Am o așa sos de cea mai picantă. Deci vreau să fie treabă. Cam foarte tare. Acum cu aceasta face de la Garai. Nu de bun. Nu mai mănânc una cu să fie iute, să fie. Așa, 9,50 la sau 90.
dulcea varză e roșie. Asta înseamnă că e picantă tare. Tamanho, cores. Passaram. Acestea nu-ți bune deloc. Wasabiul ăsta nu e picant deloc, e dulce. E acum cu sosul de soia. Asta e el. Așa. Sunt diferite, asta e mai bun. Ia cu varză. Asta e mai bună. Zece. Mai mult decât foarte. Wasabiul dulce. Este picant. Este picant și ăsta e dulce. Nu e bun deloc. O să mănânc o oră. Asta e pentru mama mea. Asta e. Este 10. E picant. Și dacă am voi, nu știu ce chinez. Da, eu sunt chinez. N-am fost născut în Moldova. Sunt născut în China. Ok, glumesc, nu. Am fost născut în Moldova, în China niciodată. Nu vreau în China. Dacă voi vreți în China, eu aș merge. Pentru o zi. Să văd cum e. Eu aș merge pentru o zi, ca acea zi ar fi foarte grea și... Să știți. Nu e bun deloc. Judecătorii fut aceste sushi. Da. Pur și simplu, wasabiul ăsta cam dulce. Și nu e atât de bun. Uitați.
de asta. Varianta e picantă tare. Asta. Și asta. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!